presiunea Gabrielei Firea a dat rezultate. Ce decizie a luat guvernul Dencil? În teren aflat în administrarea Societății Române de Televiziune, situat în Oseaua Pipera, va fi trecut în domeniul public al primăriei București subliniere-ti pentru construcția Spitalului Metropolitan, potrivit unui proiect de ordonanță de urgent publicat pe site-ul Ministerului Finanțelor Publice, MFP. În mai multe rânduri, Gabriela Firea s-a plâns public că în guvern sunt oameni care blochează proiectele primăriei capitalei. Valoarea de inventar a terenului de peste 47.000 de metri pătrați se ridică la 14.022 lei, iar prin ordonanță se va modifica la 75,1 milioane de lei. Descubirile privind investițiile efectuate vor fi suportate de beneficiar sublinierei achitate în termen de maxim 30 de zile de la data intrării în vigoare a prezentei ordonanțe de urgență, Societății Române de Televiziune. Sumele încasate de Societatea Română de Televiziune din aceste descubiri se virează bugetelor din care au provenit, se arată în document. Primăria Municipiului București subliniere-ti a demarat un proiect privind construcția Spitalului Metropolitan, unitate medicală ce va dispune de doturi necesare pentru asigurarea unor servicii medicale la standarde europene. Se intenționează ca acest spital să dispună de un număr de aproximativ 2000 de paturi, valoarea totală a investiției ajungând la 300 de milioane de euro. Investiția va fi realizată din fonduri ale bugetului local. Conform hotărârii primăriei, în situația în care, în maximum 5 ani de la aprobare, nu au fost începute procedurile legale de demarare a investiției, hotărârea sublinierei încetează aplicabilitatea.